Aceste trofee se află într-o sală de la Grădina Zoologică din Pitești și pot fi văzute în fiecare weekend de vizitatori. În total sunt 107, între care blând de urs, de mistreț, colți de mistreț, trofee de capră neagră și muflon, un picior de elefant și multe altele, toate ținute la o temperatură constantă de 20 de grade. Trofeele aparțin Regiei Naționale a Pădurilor Romsilva și Muzeului Cinegetic al Carpaților Posada, fiind aduse printr-un contract în 2006 la Pitești. Puțin știu însă că o parte din trofeele expuse au reprezentat mândria fostului dictator Nicolae Ceaușescu, participant la sute de partide de vânătoare, în timpul cărora s-au împușcat exemplare deosebite care au primit punctaje foarte mari. Este un exemplar puternic, după cum arată coloritul blănii, ne arată că este un animal de înălțime, deci zonă înaltă, și de asemenea uitați-vă la gheară cât de puternică este. Deci indiferent ce ar fi fost femelă sau mascul, este un exemplar foarte puternic. Pe vremea lui Ceaușescu, unii urși erau crescuți la Grădina Zoologică din Pitești, pentru ca atunci când ajungeau la dimensiuni impresionante să fie duși în bătaia puștii lui Ceaușescu. Se spune că un exemplar care a scăpat de la vânătoare a mai trăit ani buni după Revoluție. Îngrijitorii îl porecliseră Ceaușilă, iar animalul a murit de bătrânețe. Unul dintre exemplarele aparte este și trofeul de cerb carpatin împușcat în corn de Ceaușescu la una din partidele de vânătoare din Argeș. Toate trofeele, ce însumau peste 100 de puncte, erau exemplare deosebite. Am în mână un trofeu de la mistreț, în speță la trofeu. Trofeul la mistreț este considerat colțul, iar pe spate ne uităm la fișa lui de evaluare, prin care ne arată că acest trofeu a fost vânat de către Nicolae Ceaușescu în fondul de vânătoare Bunești, ocolul civic Răducăneni. Conform acestei fișe de evaluare, vedem că în urma unor măsurători, care sunt de lungime, de lățime și de circumferință a colților de mistreți, depășește 100 de puncte, care atunci reprezentau un barometru. Deci tot ceea ce era peste 100 era considerat trofeu. Cel mai interesant trofeu este cel al cerbului lopătar cu albinism. El are o poveste misterioasă, mai ales că nu există o fișă care să conțină date despre acest exemplar. El este ultimul împușcat de Ceaușescu înaintea Revoluției din 1989. Se spune că vânătorul care împușcă un cerb alb este blestemat de acesta, iar superstițioșii cred că Ceaușescu a fost ajuns de blestemul cerbului alb. Se spune că în perioada în care a fost vânat, primul exemplar care a apărut în față a fost acest exemplar. Se pare că a fost împușcat, a fost ultimul exemplar împușcat și de aici se trage ceea ce s-a întâmplat, în sensul că și el a fost împușcat ulterior. Conform Consiliului Internațional al Vânătorii și Conservării Vânatului, Ceaușescu a primit 270 de medalii de aur, 114 medalii de argint și 34 de bronz pentru trofeele lui. Până în 1989 s-a apreciat neoficial că grupurile dictatorului au împușcat peste 4.000 de urși bruni.